Bravo! Ieși, ieși, ieși! Hai, hai! Bravo! Du-te gura acolo! Era bun dacă intra în poartă. Băi, ești bătut în cap ca... Băi, dar stai tot acolo, băi! Băi, nu mai bate, ei, n-au zădut, eu altul și bate. Băi, prietene, așa e acolo în spate, la poartă. Nu mă duc în acela, că nu E mai umbră acolo. Ba da, iese unul în spate, acolo. nu. Dar nu tot așa, cum și așa? Hai, ieșim, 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 ieșim! Adu, bă, dar nu vezi cu așteaptă, eu! Bravo! Bine, băi, bravo, băi! Bună, bună. Bravo, țigane! Nu vorbești tu frumoase, nu... Unii vezi tu, țigane? Bati tu, așa! Țigane! Ei, Florine! Dă-o să-mi poartă, da. Hai, Măriet, du de acolo! Mijlocaș, îi lăsați să vină până la 8 metri, bea la poartă. Gata! Gata! Hai, vin în tuș, vin în tuș, vin în tuș! Lasă vorbească altă! Hai în tuș! Ăsta meu, Brega! Dacă vezi că nu ajunge... Bate, bă, dar tipul, nu vezi că nu dă nimic ca Ionuț. Vezi că nu-l dă? Îți dă cu gheața în cap și nu fluier, da, așa că fi... Așa, mă, mingea trebuie să ajungă acolo, mă, să-i punem probleme. Lasă-o, lasă-o! Unu, bă, dar lasă! Lasă mai tare în ea! Băi, n-aveți un pic de creier. Băi,